Ion Iliescu și-a asumat organizarea procesului în urma căruia Nicolae Ceaușescu a fost condamnat și executat pe 25 decembrie 1989. Ion Iliescu a vorbit foarte rar despre relația lui cu Nicolae Ceaușescu, dar și despre moartea acestuia. Fostul dictator a fost condamnat la moarte și executat în seara de Crăciun a anului 1989, după un proces organizat de un complet de judecată pe care soții Ceaușescu nu l-au recunoscut ca fiind legal. Execuția lui Nicolae Ceaușescu nu a fost niciodată analizată din punct de vedere legal și nici nu este cuprinsă în dosarul Revoluției retrimis anul trecut în instanță. Ion Iliescu este inculpat în acest dosar, iar rechizitoriul cuprinde câteva fragmente din declarațiile date de fostul președinte în fața Comisiei Senatoriale, decembrie 1989. Audierea a avut loc pe 16 decembrie 1994, iar din comisie au făcut parte Valentin Gabrielescu, președinte, Mircea Vâlcu, Ilie Plătică Vidovici, Șerban Sândulescu, Gheorghe Răboacă, Ioan Pop, Victor Apostolache, Sergiu Nicolaescu și Adrian Popescu Necești. Ion Iliescu a avut parte de o atitudine mai mult decât binevoitoare din partea membrilor comisiei, care nu i-au pus întrebări care să-l pună în dificultate. De exemplu, în timpul audierii, Valentin Gabrielescu, purtător de cuvânt al PNCCD, principalul partid de opoziție, și-a manifestat admirația față de Iliescu și i-a transmis că se poate baza pe sprijinul partidului său la viitoarele alegeri. Tot atunci, Sergiu Nicolaescu a propus o amnistie pentru toate faptele care privesc Revoluția Română, pe motiv că, astfel, cei care au fost implicați în evenimente ar avea curaj să vorbească. La începutul audierii, Ion Iliescu a ținut să lămurească, din proprie inițiativă, problema executării fostului dictator. Din ceea ce ne-a explicat generalul Stănculescu, era o unitate, unitatea militară din Târgoviște unde erau reținuți soții Ceaușescu, cu efective puține și exista temerea comandantului unității, în circulația aceea de zvonuri de tot felul, că oricând este posibil un atac al unui desant care să îi elibereze pe Ceaușescu, sau putea să fie posibilă și o pătrundere a populației în unitate dacă afla de Ceaușescu și linșarea lui fizică. Pornind mai ales de la considerentul că o decizie din acest punct de vedere poate să rezolve problema cheie, cu urmarea sacrificiilor de vieți umane, după o mică deliberare, într-un cadru restrâns, am acceptat ca să se constituie curtea respectivă. Mazilu, ca jurist, a formulat propunerea împreună cu Procuratura și Tribunalul Suprem. Generalul Stănculescu a primit misiunea să se ocupe de organizarea propriu-zisă a deplasării juriștilor și organizarea procesului. Din partea CFSN i-a mandatat pe Gelu Voican și pe Virgil Măgureanu să însoțească delegația respectivă la proces. Se cunoaște, deci procesul, sentința, a explicat Ion Iliescu în fața Comisiei Senatoriale. Iliescu a vorbit și despre dispariția cadavrelor soților Ceaușescu, după ce acestea au fost aduse la București de generalul Stănculescu, cel care primise această sarcină. Fostul președinte susține că mașina în care se afla generalul a fost atacată pe drumul de la Târgoviște și că s-a temut că înregistrarea care atesta moartea fostului dictator ar fi putut să dispară. Apoi a fost problema casetei. Era singurul document care vorbea despre acest proces. A fost și un moment dramatic. În noaptea aceea, când s-a întors generalul Stănculescu, la un moment dat au dispărut cele două cadavre. Stănculescu, în mod firesc, intrase în panică. De fapt, cineva le deplasase la un loc mai ferit după coborârea din elicopter. Și apoi, mașina cu care el a venit spre Ministerul Apărării Naționale a fost lovită de câteva gloanțe, a mai povestit Ion Iliescu. Acesta a mai explicat că difuzarea casetei la televiziunea națională reprezenta o prioritate pentru că ar fi pus capăt luptelor din stradă. Pe de altă parte, înregistrarea a fost modificată într-un laborator al Ministerului Apărării Naționale, asupra căruia se trăgea.
era, în primul rând, apariția figurilor celor care au făcut parte din completul de judecată, procuror, avocat și cei care au asistat și asigurarea securității lor. Deci, aceste scene trebuiau eliminate din casetă, din film. Și al treilea, scena execuției, care era abominabilă. Să vezi cadavrele acelea însângerate. Am considerat că pentru populație nu e bine să fie prezentate și s-a făcut o variantă prescurtată, eliminând aceste scene. A mai mărturisit fostul președinte, potrivit celor scrise de el în cartea Revoluția trăită. Iliescu spune că, în cele din urmă, caseta cu o variantă mai completă a fost furată și a fost difuzată de francezi. El a arătat că viața a demonstrat că procesul a fost necesar și că, din punct de vedere politic, ar fi fost mult mai bine să se fi organizat un proces în condiții normale. În 1994, Ion Iliescu spunea că nu știe cine au fost teroriștii pentru că a preferat să nu se amestece în anchetă. El a spus că, inițial, a crezut că cei care au tras au fost profesioniști care au aparținut securității, dar și acțiuni externe, dar că nu are suficiente argumente pentru o concluzie definitivă. Dacă dumneavoastră veți avea mai multe argumente, ar fi foarte bine. Dacă procuratura va avea mai multe elemente, de asemenea, a mai declarat Ion Iliescu. Până data viitoare, toate cele bune!